Similar edițiilor precedente, Autofest, ediția 2025, a găzduit nu numai automobile din producția curentă, ci și vehicule rare sau unicate. Astfel, și în acest an, aici au fost prezentate automobile din colecția Țiriac, unul dintre acestea fiind Ford Mustang Shelby GT 500. Mașina a fost construită spre finalul colaborării dintre Carroll Shelby și Ford și a fost în fabricație între 1967 și 1969. Tot în acea perioadă, acestea aveau să-și piardă logo-ul Cobra, rămânând doar cu inscripția Shelby. Au fost construite două versiuni asemănătoare, dar cu motorizări diferite, GT350 și cel din imagini GT500. Acestea beneficiau de motoare V8 de 5,8 și respectiv 7 litri. Astfel, mașina aceasta, care are peste 5 decenii de la construcție, deține încă sub capotă numai puțin de 435 de cai putere, destui cât să sperie orice bolid din generația recentă. Mașina vine echipată cu o cutie automată cu 3 rapoarte, însă este cunoscut faptul că au fost echipate și cu cutii de viteze manuale cu 4 trepte. Deși este o mașină americană, a păstrat dimensiunile relativ scăzute ale Fordului Mustang și are doar o lungime de 5,8 metri, ceea ce o ajută pe partea de manevrabilitate. Fiind practic o versiune superioară celor clasice ale modelului, Ford a adoptat o caroserie diferită și cu un aspect mult mai agresiv și mai asemănător mașinilor modificate pentru circuit. Astfel, prizele numeroase de aer îi oferă o imagine foarte agresivă și puternică, lucru care este și perfect adevărat. Totuși, deși arată în acest fel, aceasta nu se datorează implicării lui Carroll Shelby, acesta având foarte puține de spus pe partea de design pentru acest model. Responsabil de imaginea ultra-agresivă a mașinii se face John Chun, un corean ce a emigrat în Statele Unite încă din 1957. De altfel, în vara anului 1969, când aceste mașini erau încă în producție, contractul dintre Shelby și Ford era deja încheiat. Acest lucru nu l-a împiedicat totuși pe acesta să își pună semnătura pe acest automobil, pe care dacă doriți îl puteți admira la Otopeni în colecția domnului Țiriac. Mașina are o imagine foarte agresivă, dar și elegantă deopotrivă, și asta și din cauza multiplelor elemente cromate, care pot fi observate de jur împrejur, dar în mod special în zona frontală a acestei mașini. Se remarcă de asemenea jantele de dimensiuni reduse, specifice acelei perioade, dar și talonul alb, un element ce atunci era relativ nelipsit. Mașina era practic o restilizare a Fordului Mustang, așa cum îl cunoaștem cu toții, un facelift am putea spune astăzi la acest model. Oricum, a fost o apariție deosebită la șosea la vremea ei, dar și acum are în continuare o imensă putere de a atrage priviri. Totuși, deși colaborarea între pilotul și designerul Carroll Shelby a încetat de mult, Ford încă mai utilizează numele Shelby și GT500 pe mașini fabricate în 2022, acest lucru arătând cât de important a fost această asociere în numele sportului și construcției de automobile.